Dezvăluiri șocante din cadrul secției ATI COVID a Spitalului Județean din Sibiu. Un fost asistent medical i-a acuzat pe foștii săi colegi de ignoranță, lipsă de profesionalism, lipsă de empatie, neștiință și, atenție, chiar crimă. A povestit pentru publicația locală Turnul Sfatului cum decizia doctorilor de a-i seda pe oameni de cele mai multe ori e letală pentru pacienți. Procurorii s-au autosesizat în acest caz. Ce alte dezvăluiri a mai făcut fostul asistent aflăm chiar acum de la Teodora Puzdrea, corespondentul nostru în zonă, Teo. Bun găsit! Dezvăluiri șocante au fost făcute de cadrul medical care a lucrat la secția ATI din cadrul Spitalului Clinic Județean Sibiu. Acesta susține că pacienții sunt sedați, cei care ajung la secția ATI sunt sedați din primele ore. În mod constant, seringile automate sunt încărcate cu sedative extrem de puternice. De asemenea, printre cadrele medicale sunt rezidenți care nu acordă atâta foarte multă atenție pacienților. Acest lucru ni l-a spus cadrul medical. De asemenea, cei care nu mai pot respira și care încep să se agite sunt legați de mâini și de picioare, nu li se dă apă. Astfel, noi am contactat conducerea spitalului, însă ni s-a comunicat faptul că toate informațiile le vom primi printr-un comunicat de presă.